să-l întâmpinăm pe Max astăzi mire. Mireasa Nătălița la braț cu tata, în aplauzele dumneavoastră. Te aleg azi din toată inima. Ești perechea mea și prietenul meu pe viață și jur să-ți fiu cel mai bun coechipier în tot ceea ce urmează. Îți promit că voi fi alături de tine în fiecare zi, chiar și atunci când e greu, chiar și atunci când poate nu știm ce urmează.